Ia să vedem noi cum merge netul ăsta de la RDS. Nu e bine. Nu e bine. Da, băi, pulă. O, ce să fac, mă? Mi-am luat și un net de la RDS ăștia. Da, vorbesc acum cu o gagică bucată de bucată. Da. Bine, mă, hai că te las, mă, că gagica asta să vorbească cu mine. Hai, pa, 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 pa. Ce zice asta? Vrei să fii iubitul meu? Da, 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 da. Disconnect. Uite ce așa m-a făcut RDS, mătii. Uite. RDS și nu. Că mă băgăm aici, pula în RDS și voștri. RDS. RDS și voștri. De ce? Băgate și pula în voi cu RDS și oamenii vant. De ce? De ce?